Când vorbim despre oligarhi, trebuie să avem în vedere nu doar mărimea capitalului de care dispun și a activilor, dar și influența politică. Democrațiile moderne sunt oarecum oligarhice. Partidele politice, prin esența lor, sunt oarecum structuri oligarhice, iar ele influențează asupra formării puterii. Oligarhul care este priceput finanțează mai multe partide politice ca să aibă siguranța că oricum unul din aceste partide ajunge la guvernare. Omul de afaceri Kiril Lucinski ne explică ecuația oligarhiei. Oligarhie este formă de guvernământ. Acești oameni trebuie să țină controlul asupra sistemului bancar, sistemului energetic. Bineînțeles că trebuie să fie infiltrați în sistemul politic neapărat. Dar fără ca să nu corupe, de exemplu, justiție. Asta e imposibil. Președintele PNL Vitalia Pavlicenko este de părere că societatea noastră a fost oligarhizată din cauza că nu a fost ordonată legislația privind finanțarea partidelor politice. Finanțarea partidelor continuă să constituie, de fapt, izvorul finanțării din partea oligarhilor și ei sunt iertați, acceptați și tolerați pentru că ei salvează partidele pe parcursul activităților